Cuvântul dumnezeiesc pe pământul românesc s-a odăslit, iar biserica străbună scutit s-a împodobit. Vrednici lucrători s-au arătat, mucenicii și mărturisitori, care pentru Hristos viața și-au jertfit, iar cuvioșii și putnicii pentru nevoințe urmând calea Domnului, chipul înțelești au dobândit. Arhiereii și preoții neîncetat vestind cuvântul Evangheliei au mărturisit, iar binecredincioșii voievozi biserici au înălțat și cu slăbitorii creștini, cu râvnă și jertfenicie, credința ortodoxă și țara au apărat. Toate cele